este bine să evităm să facem ceea ce a declanșat durerea de spate, adică ridicatul de greutăți mari, mișcări de răsucire bruște, statul mult înșezut, este o zonă la nivelul între ultima vertebră lombară L5 și prima vertebră sacrată S1. Nivelul acela L5 S1 este foarte solicitat la statul înșezut și când avem ocazia să ne repauzăm în cel mai indicat, în poziția stat culcat în pat cu genunchii cât mai flectați. De asemenea, este bine să nu practicăm automedicația cu medicamente care de regulă e bine să fie prescrise de un specialist, de un medic. Nu este bine să facem masaj pe zona respectivă sau mai știu eu ce alte exerciții care, între ghilimele, să decomprime nervul care este afectat în acest caz. Conduita corectă este să te adresezi unui medic specialist, neurolog, reumatolog sau neurochirurg.